Povestea mea despre experiența mea cu COVID-19, suntem supraviețuitori, am trecut testul. Vizitați-ne la talentolocal.com. Aceasta este povestea mea, mărturia mea despre experiența mea cu COVID-19. Oamenii cred că toți cei care se îmbolnăvesc de virus ajung la spital, ceea ce este un mod greșit de a gândi. Acum, dacă vă aflați într-o stare fizică bună și nu ați avut probleme de sănătate în trecut, atunci virusul nu are nimic de atacat și probabilitatea de supraviețuire este mai mare. În cazul nostru nu am avut complicații la acest nivel. Problema este atunci când există complicații și de aceea persoana nu poate respira și moare din cauza lipsei de îngrijire la domiciliu. Primele 3 zile au fost cele mai grave în cazul meu, de când am început cu presiune inimaginabilă, dureri corporale, oboseală corporală și lipsă de respirație. Am început să mă îmbolnăvesc marți cu dureri de cap și presiune la nivelul capului, până joi am început cu un frison inimaginabil al corpului, atât de intens încât m-am răsucit în pat sub cearșafuri. Imediat, m-am ridicat și am mers să iau o ceașcă de cafea pentru a-mi încălzi corpul, dar am adormit stând la computer. M-am trezit și m-am dus să dorm pe canapea pentru următoarele 14 zile. Vineri am fost la medic și ne-au trimis să facem testul COVID, iar luni au sosit rezultatele. Soției mele mi s-a spus că sunt pozitivă și că este negativă. Am fost bolnav cu 6 zile înainte să-mi spună că sufăr de COVID-19. Am adormit stând jos și asta m-a ajutat foarte mult, întrucât am fost întotdeauna lipsă de respirație. Și dacă acest lucru nu ar fi fost suficient, am o afecțiune numită apnee în somn, care este lipsa de aer. Când adorm și nu mai respir câteva secunde. Când dormim, mușchii gâtului se relaxează. La unii oameni, acești mușchi devin atât de relaxați încât obstrucționează total sau parțial căile respiratorii. În timpul apneei, nivelul oxigenului din sânge scade, iar creierul alertează apoi pentru a se trezi și a face eforturi suplimentare pentru a respira. Persoana începe apoi să respire din nou cu câteva respirații adânci. De obicei adorme din nou repede. Acesta este motivul pentru care cred că a pune pe cineva bolnav la culcare este cel mai rău, deoarece toate organele sunt comprimate și de aceea persoana are lipsa de aer. Nu aș putea dormi niciodată culcat, doar stând. În afară de durerile de cap și de oboseală corporală, mi-a dat febră ridicată, în cazul meu a durat doar 2 zile. Există oameni care durează până la o săptămână. Și a trebuit să-mi schimb hainele de fiecare dată pentru că am simțit frig de a avea o cămașă umedă. Și dacă asta nu ar fi fost suficient, a început o tuse inimaginabilă. Medicii nu vă dau medicamente, doar ibuprofen pentru febră. Scopul este ca propriul corp să creeze apărare. De aceea, oamenii mor din cauza complicațiilor. După 2 săptămâni când am fost externat, soția mea a început cu simptomele cu o săptămână mai devreme, apoi socrul meu a urmat o săptămână mai târziu. Toți am supraviețuit pentru slava lui Dumnezeu. În tot acest timp, am băut tot felul de ceai verde cu mușețel, coada de cal și miere, ceai de ceapă cu usturoi și miere, ghimbir cu scorțișoară și miere, ceai de oregano cu miere, ceai de cimbru cu miere, ceai de lămâie cu miere până la ridicați apărarea sistemului imunitar. Ceaiul de ceapă cu usturoi, ghimbir și scorțișoară cu miere urmau să deschidă căile respiratorii și să respire mai bine. Ceaiul de oregano, cimbru și miere era pentru tuse și dureri în piept. De asemenea, am ars frunze de eucalipt într-o tigaie pentru a ajuta la respirația și dezinfectarea casei care răspândește aburul în toată casa. De asemenea, aveam o mașină cu aburi cu vic de la vapor rupt, astfel încât aerul să nu fie atât de uscat și să nu poți lipsi de gargara de apă sărată în apă caldă de 3 ori pe zi pentru a îndepărta mâncărimea de pe gât, precum și apa fiartă cu ghimbir cu lămâie și miere. După 14 zile, medicul poate prezice medicamentul pentru tuse. Toate acestea ajută foarte mult la calmarea durerii și la ameliorarea simptomelor, în timp ce aștepți medicul pentru tuse de la un medic.
Dar la sfârșitul zilei, Dumnezeu a fost Cel care a fost alături și care ne-a ajutat să trecem testul. Una dintre cele mai dificile părți ale vieții creștine este faptul că a fi credincios în Hristos nu ne face imuni la încercările și necazurile vieții. Biblia învață în mod clar că Dumnezeu îi iubește pe cei care sunt copiii Lui și toate lucrurile colaborează spre bine. Romani 8:28. În 1 Petru 1:6-7 ne învață despre a avea încredere în Dumnezeu, deoarece încercările și necazurile ne ajută spre bine și ne întăresc credința. Deci, chiar dacă pentru un timp trebuie să treci prin multe probleme și dificultăți, bucură-te! Încrederea ta în Dumnezeu este testat cu probleme, încercări și necazuri. Dacă treceți testul, încrederea, credința dumneavoastră va fi mai valoroasă decât aurul, deoarece aurul poate fi distrus. Deci, atunci când apare Iisus Hristos, El va vorbi bine despre încrederea dumneavoastră în Dumnezeu, pentru că merită lăudată o încredere care a trecut prin atâtea teste. Așadar, vă încurajez să vă păstrați credința în Dumnezeu și să luați toate aceste remedii înainte de a preveni infecția, deoarece inflamarea organelor respiratorii este cea care provoacă problemele. Binecuvântări tuturor!